Salutare, oameni buni! Uh, Tot am vrut să fac videouri cu designuri de astea eșuate și pe internet sunt o groază de poze și am vrut de pe internet, dar am zis, bine, unele poze unele poze mi-au plăcut așa de mult și am zis să le salvez în calculator și bun. Uh, Haideți că începem cu prima imagine. Așa. Aici la început am crezut că am crezut că i-au pus la... Bine, am crezut că i-au pus la Shrek nas de ala de porc. Dar când mă uit mai atent, e de fapt fața cuiva. Da, se vede că ăștia ori au băut, ori au fumat ceva. Ori au băut, ori au fumat ceva, pentru că văd că în loc să pună fața să fie drept, au pus așa culcat iurea. No, bun. Hai să trecem la următoarea poză. Așa. Așa, aici o să vedeți niște... Bine, nu sunt păsări adevărate, nu vă speriați. Aici o să vedeți niște păsări de astea false. Și da, numai vedeți cum eu... Da, vedeți cum i-au prins sfară de zici că s-au spăzurat. Nu știu ce a fost în capul ăla. Mă rog. Ok, următoarea poză. Așa. A treia poză este cu un labirint. Și uitați, start și finish, numai desigur că cine s-a uitat mai atent o descoperi că finish e aproape de start. Bă, da, nu știu. Deci, înțeleg, no, că oamenii ăștia zgrăbiți, mă, dar nici chiar așa. Ia. Poate ar fi trebuit să fac top 20 de poze. Ia să văd eu. Așa, următoarea poză ar trebui să fie a patra poză. Stai că asta trebuie să o deschid altcumva. Așa, hai că o deschide Microsoft Paint, da. Aici o să vedeți un om care se chinuie să-și scoată banii de la bancomat. Hai săracul de el. Da, și aș fi putut să pună niște scări, dar nu, a zis, se descurcă clienții, n-au o treabă, nu. Aș vrea să știu cum își scoate el banii de acolo, că nu vede nimic, nu... Nu. Cine știe ce prostie poate să facă omul. Ia să vedem următoarea imagine. Da, și asta trebuie să o deschid în Microsoft Paint. E un format de la ciudat care nu-l înțeleg. Da. Aici avem topoganul și tobogana avem aici groapa asta. Nu știu ce a fost în capul celor care au făcut aici topoganul sau măcar asta s-o stupe cu ceva. Mă gândesc că asta a avut un alt scop, dar na, se pare că inteligența umană îi lasă de dorit. Hai de cap, mă întrebare câți copii s-au rănit în asta. Na, bun. Ia să vedem. Așa, asta pot să deschid normal, perfect. Da, aici avem un întrerupător cu LED albastru. Iar și design de la tâmpit. Nu știu dacă aveți carcase cu LED-uri. Și în momentul când stingeți calculatorul și astea vă rămâne luminile aprinse. Și nu știți cum să le opriți decât dacă opriți curentul de la sursă. Sau altcumva. Aici, da, uitați, aici este tâmpenia asta, nu știu ce-a fost în capul designerilor. Scuzați-mă. Nu știu ce-a fost în capul designerilor, uitați. Deci, așa tare luminează, de noapte nu pot să dorm, mai ales că și lumina albastră e foarte enervantă pentru ochi. Asta nu știu la ce îi. Cu aici sunt USB-uri. Probabil au carcasă, habar n-am.
Așa, să vedem. Asta e tare. Da, uitați, spuneți-mi și mie ce observați aici. Dacă ați văzut geamurile, da. Voi vă dați seama ce Dorel a lucrat aici să pună geamurile astea așa iurea. Hai de capul meu, mă. Da. Se vede că o lucrat Dorel. Așa, să vedem următoarea imagine. Asta e tare. Da. Știu, mă gândiți ce, ăsta e bunicul lui Terminator? Nu. Nu știu ce reclamă tâmpită și aici, bine, ca să prindă reclamă, dați seama că pus aici ceva cui sau șurub de la special. Da, așa arată, zici că e bunicul lui Terminator. Na, bune, să vedem. Da, asta o să vă par un pic mai scârboasă, da, să nu vă speriați. Bine, de fapt să nu vă scârboșiți. Da. Aici avem o pereche de chiloțe, bine, nu sunt murdari, așa e designul, așa este designul chiloților, deci voi vă dați seama, nu știu de ce au făcut designul așa, dar probabil pentru un scop anume, mă gândesc. Așa, și ultima poză. Asta o să vă pare foarte amuzant. Deci aici avem niște scări și aici, uitați, avem WC-ul. Ar fi fost fain să aibă și robine, dar mă, prea multe fițe și pretenții. Da, deci vă dați seama dacă vă trece căcarea. Și să nu mai mergeți până la baia, mergeți acolo direct pe hol, vă căcați. Deci și e bine, nu trebuie să-i băgați în seamă pe oamenii care trec pe acolo și alea, na. Dar mă gândesc că asta e undeva în scara unui bloc. Nu, trebuie să-i băgați în seamă cu oamenii care trec acolo, ce dacă vine și zice, ce vrei omule, mă cac și eu, care-i problema? Vai, deci... Ia. Nu știu ce a fost în capul ăla care a făcut, dar nu știu, eu o să vin, bine, asta am zis în glumă, dar eu să vin să mă cac aici, hai, du-te, bine, hai că să mă piși, da, un, doi, te, și gata. Da. Na, oameni buni, ăsta au fost, dacă v-a plăcut like, dacă nu dislike. Na, mulțumesc foarte mult pentru vizualizare.